Salutare toată lumea, numele meu este Valentin și bine m-am la un prim video de pe acest canal. După cum bine ați văzut și din titlu, da, acesta este un început de drum, un început de YouTube. Am mai trecut dată prin această experiență, cei care, de fapt unii dintre voi care se uită la acest clip știu că eu am mai avut un canal de YouTube înainte. Cei care nu știți o să îl las în descriere pentru a vă lămuri cine sunt, ce fac și așa mai departe. Și acest clip este un clip destul de informativ, în care vreau să vă spun că, da, mi-am deschis un nou canal, o voi lua din nou de la zero și să vă enumăr câteva motive. Păi, în primul rând, avem pe canalul de YouTube suma de 1200 de abonați, dar pe YouTube nu avem mai mult de, nu știu, 10 persoane pe live, ceea ce e destul de nașpa, să știi că ai 1200 de abonați și doar 5-6 persoane sau 10 persoane pe live. Știu, poate e puțin bâlbâit pentru că, na, e, nu știu cum să vă zic, e destul de nașpa să știu că încep o comunitate nouă, dar nu mi-este frică. Băieții, cei care, na, veneau cu dislike-uri, poate or să vină și aici, nu știu, n-am de unde să știu, nu sunt Mama Umida. Dar dacă voi nu știți ce să vă spun eu, mă amenință pe Instagram, pe Discord. Nu fac mesajele publice pentru că nu sunt gunoi. Dar mă amenință, îmi spune că o să-mi închide canalul de YouTube. Că multe amenințări care, na, nu duc la nimic bun, dar am să fiu o băiat deștept, să am eu IQ și să-i las în pace. Dacă doriți să mă susține, dați-mi și mie un follow pe Instagram, îl veți găsi în descriere alături de vechiul canal de YouTube și, na, și serverul de Discord, unde vă rog să dați acolo un join pentru că acest lucru este cel mai important. Doar oamenii de acolo să afle că avem un nou canal. Nu o să fac publică pe canalul vechi pentru că va ieși ceva super nașpa. Și nu vreau chestia asta. Singurul lucru pe care îl vreau de la voi este să ne jucăm împreună, să ne distrăm, să ne simțim bine. Și cam atât. Și dacă vă place, bineînțeles, un subscribe și un like. Cam atât contează dacă pentru mine. Mulți îmi spun că sunt un... Stați așa cum mi-au spus băieții, că sunt fals. Că am făcut abonații ăștia din conturi, frate. Bă, frate, cum poți să-mi spui tu mie... Băieții având 9 ani. Cum poți să-mi spui tu mie că am 1200 de conturi? Și că stau am mai multe telefoane și că stau pe câteva telefoane pe conturi diferite și îmi scriu singur comentarii. Băieți, sunt eu un pic uneori frustrat pe anumite chestii, dar nu pe chestiile astea. În fine, băieți, vă aștept astăzi pe live la ora 1, la ora 13 pentru a vorbi mai multe acolo. Vă aștept pe live. Nu știu câți abonați avem în momentul de față, cred că 12 abonați, 11, nu știu exact. Eu am fost Valentin sau Black TV, cum mă cheamă pe YouTube. Și noi ne revedem data viitoare, băieți. Vă pup, pa, pa!